Numai în ultima săptămână, reprezentanții Inspectoratului Teritorial de Muncă Giurgiu au controlat 16 agenți economici care își desfășoară activitatea pe raza județului. Verificările au vizat respectarea normelor legale pe perioada caniculei, iar inspectorii în muncă au constatat că anumiți angajatori nu asigurau cantitatea adecvată de apă minerală, câte 2-4 litri de persoană, dar și că nu respectau alternarea perioadelor de lucru cu perioadele de repaus în locuri umbrite. Inspectorii de muncă au efectuat în municipiul Giurgiu și pe raza județului Giurgiu un număr de controle la 16 societăți comerciale, având un număr total de 288 de angajați. Constatările inspectorilor au fost următoarele. S-au constatat, deci, 4 deficiențe pentru care s-au întocmit 4 sancțiuni, dintre care 3 avertizmente și o amendă în valoare de 4.000 de RON. Asemenea, controle vor continua și în perioadele următoare în care temperaturile ating cote caniculare. Reprezentanții Inspectoratului Teritorial de Muncă Giurgiu recomandă tuturor agenților economici să își readapteze programul de lucru, astfel încât să protejeze sănătatea angajaților. În zilele cu temperaturi extreme, angajatorii trebuie să reducă activitățile în aer liber, să le asigure salariaților apă de băut și echipament de protecție, precum și să alterneze perioadele de lucru cu cele de repaus în locuri umbrite. În cazul în care angajatorii nu respectă prevederile legislative privind protecția salariaților pentru perioadele cu temperaturi extreme, sunt pasibili de amenzi cuprinse între 1.500 și 2.500 de lei.